Te moare lumea, dar n-ai clasă ca și el. Dacă te-ar vedea patronii, ar renega acest model. Vorbești la vector cu vreo somitate la pector tare, să vadă lumea cine ești tu. Dar cine ești tu, n-ai nimic de arătat. Doar ambala strălucitor să ascundă mult căcat. Adevărat, e tare pizda ta, vreo 3 acta la ea, fiindcă restul au dat deja. Și deși n-are nimic în cap, se vrea a fi vedetă. Tu faci banii ca în depozit, că vrea etichetă. E plină de silicon, din subsol până în balcon. Ai grijă, nu umbla cu acu pe lângă balon. Și nu uita să cotizezi la băieți în cluburi, că s-ar putea ca alți băieți să te scoată în șuturi. Acum, nu la personal, am dat doar un exemplu. Oricum, sunt destui lingăi care să-ți facă templu, no? Ești o prințesă și cui pasă? Cum că dai impresă și cui pasă? Cum că ești la modă și cui pasă? Cum ai dă-te dracu că nu ne pasă? Nu băiatul tati și cui pasă? Cum arunci cu banii și cui pasă? Cum ești un spectacol și cui pasă? Cum ai dă-te dracu că nu ne pasă? Bine, bine, doar așa am respect pentru țărani ce nu se dau altceva. Pentru șmecherii cu bani făcuți de ei și nu de tata. Mode sau nu la modă, gen cu gust e altceva. Dar apar niște pizde cu o mână în sus, geamantanul pe cont, că poate pleacă în munți. Merg într-o mie de bășini împrăștiate în jur, că ele nu se uită la hârtie când se șterg la cur. Se duc pe spate, alunecă pe pulă de maimuță în Q7. Apar leșinați de sub volan, cu cămășuță micuță pe burtă, da, da și da. Merg la terasă să bea doar apă plată și cafea. Hai fresh, hai fresh, morților sunt sănătoși. Deci târfelor și hoților, fetițe, băieței, spuneți voi acum cine dracu e ca ei, mă? Ești o prințesă și cui pasă? Cum că dai impresă și cui pasă? Cum că ești la modă și cui pasă? Cum ai dă-te dracu că nu ne pasă? Nu băiatul tati și cui pasă? Cum arunci cu banii și cui pasă? Cum ești un spectacol și cui pasă? Cum ai dă-te dracu că nu ne pasă? Cine simte la fel cu voce prietenoasă, să le spună la penal să o ia încet spre casă. Domnișorul, du-te acasă, dragă, dragă, du-te acasă, nu ne pasă. Du-te acasă, du-te, du-te, du-te acasă. Cine simte la fel cu voce prietenoasă, să le spună la penal să o ia încet spre casă. Domnișorul, du-te acasă, dragă, dragă, du-te acasă, nu ne pasă. Du-te acasă, du-te, du-te, du-te acasă. Ești o prințesă și cui pasă? Cum că dai impresă și cui pasă? Cum că ești la modă și cui pasă? Cum ai dă-te dracu că nu ne pasă? Nu băiatul tati și cui pasă? Cum arunci cu banii și cui pasă? Cum ești un spectacol și cui pasă? Cum ai dă-te dracu că nu ne pasă? Fiul cunoscutului om de afaceri Guțan Pârțian a fost jefuit în această după-amiază în mijlocul capitalei de către un grup de bărbați neidentificați până la acest moment, aceștia deposedându-l de bunuri și bani totalizând 7.000 de euro. Guțan Pârțian Junior solicită organelor mari să demareze ancheta privind prinderea atacatorilor și trimiterea acestora în instanțele de judecată. În caz contrar, declară el, tatăl său va interveni personal pentru a-i se face dreptate. Pentru OOTV,